expoziția pe care dânsa a pregătit-o cu atâta minuțiozitate, de la Constanța și până acum când a fost prezită. Doamna Sară, vă rog. Vă mulțumesc. În primul rând, vreau să vă spun că ceea ce își dorea domnul colonel Pavel e pe care să înfăptuiască. Acum o oră, când am intrat pe ușa bibliotecii, un tătic cu un tânăr ne-au abordat cu o întrebare foarte clară. Unde poate băiatul meu să facă o școală militară și să ajungă la marină? Desigur, i-am dat toate datele necesare. Sperăm ca, eu știu, orașul Miercurea Ciuc și de ce nu și împrejurimile să mai ofere tineri dispuși să continue tradiția Marinei Militare Române. Și spun tradiție pentru că Marina Militară Română s-a născut în anul 1860, odată cu semnarea unificării flotilelor Moldovei și Munteniei de către domnitorul Alexandru Ioan Cuza, dar este o tradiție milenară. Considerăm că anul 1860 este certificatul de naștere al Marinei Militare ridicate pe baze moderne. Tocmai de aceea, în expoziția pe care o oferim aici, în acest mic modul, am ales două din uniformele pe care Alexandru Ioan Cuza a decis să le aleagă pentru un marinar de la anul 1870. Pe pălărie se poate vedea numele bastimentului pe care marinarul își servea patria. Și o uniformă de ofițer, este vorba de un capitan de marină, de asemenea alegere făcută de domnitorul Alexandru Ioan Cuza. Până la acest moment, uniforma de marină era uniformă verde, care putea fi ușor asociată cu uniforma de infanterie, singurul semn care făcea distincția clară. Vorbea despre faptul că e vorba de uniformă de marină, pe tunică era un semn al ancorei. Odată cu unificarea înfăptuită de domnitorul Alexandru Ioan Cuza, acesta a trecut și la creșterea parcului naval al țării. Și când spun aceasta, mă refer în mod strict la Dunăre, la porturile noastre de la Dunăre și antierele navale de la Dunăre, pentru că Dobrogea se afla încă sub stăpânire otomană. Abia războiul de independență avea să readucă Dobrogea în granițele țării noastre și avea să determine pe mai marii marinei române să gândească planul de înzestrare ale marinei și pentru Marea Neagră. Este o diferență între bastimentele de Dunăre și cele de mare. Poate unii dintre dumneavoastră cunosc aceste diferențe. Dacă nu, voi fi bucuroasă oricând, după, pentru a nu lungi foarte mult expozeul, să fac aceste precizări. Era important, începând de la 1878, să avem o flotă și de mare. Fapt care s-a dovedit extrem de necesar în perioada primului război mondial. Noi am trecut, desigur, și prin luptele celui de-al doilea război balcanic, timp în care forțele navale au asigurat un trafic constant pe Dunăre. Însă primul război mondial avea să aducă și forța combativă să-i arate, de fapt, valorile câștigate în tot acest timp. Principalele lupte s-au dat pe Dunăre. Navele, bastimentele de la mare au efectuat siguranța porturilor și parte dintre ele au oferit artileria de la bordul navei pentru realizarea importantelor baterii de coastă amplasate de-a lungul Dunării. După încheierea primului război mondial, în sfârșit, a existat răgazul necesar, o pace de ceva mai mulți ani, o perioadă de liniște, perioada interbelică, timp în care Marina Regală Română, de data aceasta vorbim de Marina Regală Română, a construit cu adevărat flota atât cea de Dunăre cât și cea